Se poate prelua controlul unei drone falsificând semnalul GPS pe care îl primește? Cât de mare a fost dezastrul pe lângă care am trecut la Constanța? Zilele trecute am dat un interviu pentru Agerpress. Am vorbit despre cum recent s-a descoperit că Rusia a testat un sistem militar prin care poți bruia tot semnalul GPS din spațiu. Vă las să urmăriți în prima parte acest interviu. În a doua parte l-am invitat pe Octavian Berceanu, fost șef al Gărzi de Mediu, să ne explice ce crede el că s-a întâmplat la Constanța. Sincer, discuția cu el m-a speriat. Am înțeles că am fost doar la 20-30 de metri de un dezastru uriaș. Doar faptul că drona nu a fost controlată suficient de bine și a ajuns să facă stânga cu câteva zeci de metri mai devreme ne-a salvat de la un dezastru cu adevărat foarte mare. Vă invit să urmăriți ambele părți și, dacă nu vă interesează prima parte, puteți sări direct la a doua parte, dezastrul pe lângă care am trecut. Acest nou articol scoate la iveală faptul că sistemele publice de semnale GPS din Europa, dar și din Canada, Nordul Americii, sunt, pasibile sau să pot fi afectate de bruiajul efectuat de către sateliți rusești. Articolul arată cum măsurătoarea a fost făcută pe foarte multe stații, în foarte multe locații din Europa, inclusiv în România. Și acel bruiaj a fost observat la același moment, în același fel, în toate stațiile și de acolo s-a putut deduce precis care era sursa bruiajului. Și dacă cercetătorii se așteptau ca în mod normal bruiajul să fie de la pământ, da, pentru că au existat astfel de metode de a bruia semnalele GPS cu surse radio, antene radio, da, emițătoare de la sol, de data aceasta e vorba de un semnal care venea din spațiu. Și nu avea cum să fie de la sol, pentru că dacă a ajuns semnalul respectiv atât în Canada cât și în Europa, da, o sursă de la sol care să aibă o împrăștiere așa de mare era puțin probabilă și oricum ei au putut să localizeze sursa era din spațiu și nu numai atâta, știind când a avut loc evenimentul respectiv, au fost mai multe astfel de evenimente, dacă nu mă înșel vreo 75 de evenimente, dar într-unele dintre ele au putut să localizeze sursa, așa cum v-am spus, unde și când, în spațiu, cu o acuratețe, dacă nu mă înșel, de câțiva metri. Atunci au căutat în bazele de date ale sateliților și au descoperit un satelit rusesc care circulă pe o orbită foarte eliptică. Asta înseamnă că se apropie razant de Pământ din când în când și acel satelit se afla în momentul respectiv la locul respectiv. De unde bănuiala, într-adevăr, acum foarte puternică, că ce au încercat rușii, au încercat să testeze acest sistem de bruiaj al sistemelor publice GPS din Europa, din Canada, din America, cu acel satelit. În primul rând, trebuie spus că Rusia nu a exagerat. Bruiajul respectiv a durat câteva secunde, da? Și nu a fost la un nivel foarte mare, adică nu cu mult mai mare decât bruiajele care apar atunci când sunt erupții solare și care durează mult mai mult. Poate să dureze și până la 100 de secunde. A fost mai mare bruiajul făcut de către Rusia, dar, cumva a fost ca un semnal cu care vrei să testezi dacă funcționează sistemul, da? Atunci îl faci foarte scurt, câteva 4 secunde, 3 secunde, da, bruiajul respectiv, în așa fel încât, în general, da, noi cei care conduceam mașinile prin Europa, de exemplu, poate că am pierdut semnalul pentru 3-4 secunde. E ca și cum am fi mers pe sub un pasaj sau în interiorul unui pasaj. Deci ei au avut grijă să nu ne afecteze prea mult, pentru că, bineînțeles, dacă ne-ar fi afectat prea mult, ar fi existat conflicte diplomatice. Dar, pe de altă parte, este clar ceea ce încearcă Rusia și, încă o dată, nu știu dacă ei sunt singurii care încearcă, că bănuiesc că și americanii ar putea să încerce, sau chinezii, oricine are armată, să vadă în ce măsură acest sistem de bruiaj ar funcționa. Pentru ca apoi să-l folosească în cazul unui război, unui război economic, poate, și așa mai departe, da? Deci este vorba de a testa o nouă tehnică militară, că despre asta vorbim, de a bruia din spațiu de data asta, nu de la sol, da? Și de a testa această tehnică militară
nu pentru ca să o folosești acum, ci pentru ca să ai în portofoliul tău de tehnici militare pe care ai putea să le folosești în viitor, bineînțeles cu mult mai mare eficiență. Depinde foarte mult de tehnologie. Vă dați seama că pe mine, de exemplu, sau pe un cetățean obișnuit, nu ne va afecta foarte mult, decât că poate ne pierdem drumul, că noi ne bazăm pe GPS, dar suntem oameni care conducem mașinile. Ne dispare semnalul de la GPS, nu știm pe unde să mai mergem, dar continuăm să folosim legile circulației, adică suntem atenți pe unde mergem. Și în afară de faptul că ne pierdem direcția, da, și nu ajungem în zona în care trebuie, la momentul în care trebuie, nu e o mare problemă. Dacă vorbim, de exemplu, de sisteme de ambulanță care trebuie să ajungă într-o zonă la momentul respectiv, bineînțeles că ele vor fi întârziate, pentru că șoferii se bazează pe sistemele de ambulanță. Și asta este cu toate sistemele. Dacă ne gândim, de exemplu, la mașini inteligente, vă dați seama că mașinile inteligente se bazează și ele foarte mult pe GPS. Îmi imaginez că au o chestie de siguranță, adică în momentul în care semnalul GPS dispare, probabil că mașinile inteligente vor trage undeva pe dreapta pentru ca să nu meargă într-o direcție pe care nu o cunosc. Dacă ne gândim, de exemplu, la avioane, avioanele civile, sincer să fiu, nu cred că se bazează doar pe un singur sistem de GPS, pentru că există mai multe sisteme de GPS și atunci probabil că iau sisteme de siguranță care sunt apropiate de cele militare. De exemplu, folosesc semnale de la 3 sisteme de GPS și dacă unul este bruiat, te bazezi pe celelalte 2 sau de la cel puțin 2. Sau te bazezi în navigație pe altceva decât GPS-ul, pentru că ai instrumente de bord ca să navighezi, da? Ai altimetre, ai compas și așa mai departe. Deci cred că de la sistem la sistem, în unele situații, mai ales când ne bazăm întotdeauna pe semnalul GPS și foarte mult, acolo vor fi cele mai multe probleme. Eu aș zice așa că în primul și în primul rând, da, nu ne aflăm în situația în care Europa să aibă, sau Rusia să fie atât de agresivă față de Europa, încât să vrea să folosească acest sistem pentru sistemul public din Europa. Da? Pentru că acela ar fi în primul și în primul rând un statement politic, adică o atitudine politică, un război direct unor țări care fac parte din NATO. Da? Deci nu cred că Rusia își dorește așa ceva. Deci am avut de a face doar cu o testare a unui sistem care ar putea să fie folosit pe viitor. Dar dacă el va fi folosit, da, unde va fi impactul cel mai mare și unde va fi periculozitatea cea mai mare, în esență asta este întrebarea dumneavoastră. Și cred că primul lucru pe care trebuie să realizăm este, impactul la nivelul opiniei publice. Deci numai prin faptul că Rusia ar putea să folosească acest sistem pentru a bloca pe cetățenii obișnuiți care merg cu mașinile, care dintr-o dată trebuie să-și cumpere hărți și să navigheze cum era pe vremuri, cu harta în fața mașinii, da? Asta va enerva foarte mulți cetățeni ai Europei. Deci va fi, în primul și în primul rând, un impact asupra cetățeanului de rând și cetățeanul va spune, dar ce facem? Că noi vrem să trăim în pace. Pe de altă parte, bineînțeles că ar putea să fie în sisteme unde GPS-ul este esențial. Aici, ce să zic, nu știu, poate că vorbim de drone, de exemplu, dar în Europa de vest nu ne bazăm foarte mult pe drone, încă cel puțin, pe viitor poate că ne vom baza, ca să ne vină, știu și eu, pachetele acasă cu dronele, dar altfel nu ne bazăm pe drone. Iar cred că, pe de altă parte, și Europa realizează, da, că trebuie să se pregătească pentru un astfel de eveniment. Deci, cel puțin știu că așa ceva există și atunci probabil că ei se vor muta în sistemele critice, că vorbim de sănătate, ambulanțe, că vorbim, știu și eu, de avioane, cum am spus, către sistemele GPS militare. Care sistemele GPS militare sunt în esență mai rezistente la astfel de atacuri? Ar trebui ca să înțelegem prima dată cum funcționează un sistem de GPS, ca cel, să spune, pe care îl avem în mașină, da? Vorbim de 3-4 sateliți care sunt undeva în spațiu, da? Și care știu precis unde se află, pentru că ei, mișcându-se în jurul Pământului, la orice moment, ei știu locația respectivă, da? Și trimit un semnal cu viteza luminii peste tot pe suprafața Pământului. Fiecare trimite semnale cu viteza luminii peste tot pe suprafața Pământului. Noi, când suntem o mașină,
primim practic, sau nu noi, ci GPS-ul, bineînțeles, primește semnalul de la toți cei 4 sateliți. Doar că, atenție, dacă mașina e puțin mai la stânga, atunci semnalul care vine de la satelitul din dreapta va ajunge mai târziu. Și invers. Asta înseamnă că dacă mașina se mișcă mai la stânga sau mai la dreapta, întârzierea dintre semnale este diferită. Și semnalul respectiv poartă nu numai întârzierea, că întârzierea se măsoară de fapt pe GPS, ci semnalul respectiv poartă în el și locația sateliților. Și atunci se efectuează ceea ce, matematicienii numesc un proces de triangulație. Adică așa cum ai un triunghi din care se trimit 3 semnale, tu te uiți cât de repede ajunge semnalul de la fiecare la tine și dacă unele semnale ajung mai repede decât altele, știi că ești mai stânga sau mai în dreapta. Știi și locația de unde au plecat, pentru că asta o ai în semnale, tu știi unde te afli. Da? Ei, ce înseamnă jamming? Ce înseamnă bruiaj? Înseamnă că pe acea bandă de frecvență unde îți vin semnalele, tu trimiți pur și simplu semnale aleatoare. Foarte multe semnale. Și atunci receptorul tău nu mai deosebește semnale reale de ceea ce s-a trimis și se pierde. El practic nu știe care mai sunt semnale originale care veneau de la sateliți. Deci în cazul respectiv spui că ok, am pierdut semnalul. Da? Asta este bruiaj. Falsificare sau spoofing este cu totul altceva și este mult mai subtil. Și anume cum are loc treaba asta? Și se realizează în special de la sol. Nu am citit încă că spoofing să se realizeze de sateliți din depărtare, dar de la sol există stații de emisie, atenție, care trimit semnale care simulează GPS-ul. Da? Deci, practic, receptorul tău primește iarăși 3 semnale, da? Atenție, semnale vin de la același simulator, deci vin din altă direcție, dar receptorul nu știe de unde vin, pentru că în sistemele GPS, în mod normal, receptorul nu știe de unde vin semnalele. Receptorul știe doar când ajung semnalele și informații cu locația despre semnale. Ei, și atunci, într-un sistem de spoofing, de falsificare, avem un simulator de GPS care trimite 3 semnale care simulează sateliții exact pe aceeași bandă de frecvență. Doar că, atenție, intensitatea simulării este mai ridicată decât intensitatea semnalului. Și atunci receptorul ascultă la sateliții reali și vede dintr-o dată cum un semnal pe aceeași bandă de frecvență devine din ce în ce mai puternic. Și începe să-l urmărească pe ăla, în mod natural, pentru că semnalul e mai puternic. Și urmărindu-l pe ăla, el începe să creadă că semnalele care se trimit sunt cele reale. Doar că semnalele care trimit sunt simulate, da? Asta înseamnă că ei păcălesc poziția reală a sateliților și trimit alte poziții ale sateliților, în așa fel încât semnalul de GPS, da, să considere că el este cu 1 metru mai la stânga decât unde era. Și o fac atât de bine încât dacă, să spunem, mașina ar trebui să meargă 100 de metri în față, prin manipularea acestor semnale care sunt simulate, tu poți să-i spui sistemului de GPS, ok, tu vrei să mergi la 100 de metri în față, el îți schimbă locația aia în față de 100 de metri, ți-o pune la stânga. Da? Și atunci tu zici că fața e spre stânga și te duci spre stânga, exact unde vrei tu ca să ajungă. Vrea spionul, ca să zic așa, vrea cel care falsifică datele. Deci, cu alte cuvinte, falsificarea înseamnă să-i dai o hartă greșită intenționat, da, sistemului de GPS. Și atenție, dacă tu cumva știi și unde vrea să ajungă mașina respectivă, atunci tu schimbi locația. El știe, să zicem, ca să ajungă la București, da? Și tu trimiți prin acel simulator, în loc de locația București, trimiți locația de la Pitești. Și el crede că merge către București și va ajunge la Pitești. Deci dacă tu știi unde se duce drona sau, mașina respectivă, prin această simulare o faci să ajungă într-o altă locație precis unde vrei tu. Asta este simulare sau, spoofing în limba engleză. Da, din câte am citit eu și am citit în special ceea ce scria și Octavian Berceanu, fostul șef al Gărzii de Mediu, există foarte multe ipoteze, da? Personal nu cred în... Nu, hai să spunem așa. În primul rând se pune problema dacă la Constanța a fost bruiaj sau a fost falsificare. Dacă urmărim una dintre drone, pentru că am înțeles că au fost 4 drone,
Una a explodat foarte aproape în port, aproape de două lucruri care sunt foarte periculoase, și anume un rezervor de azotat, ceva de genul ăsta, care ar fi dus să explodeze și era foarte periculos, sau foarte aproape de un oil tanker, deci de un rezervor de petrol. Și au mai fost încă două care au explodat la 150 de kilometri de Constanța și încă o a patra dronă care a explodat în altă parte. Deci au fost 4. Dar atenție, cea care a reușit să ajungă în port, dacă într-adevăr traiectoria pe care am văzut-o eu pe internet este corectă, ea se pare că a mers intenționat în zona portului respectiv, pentru că se vede cum se duce către Constanța, intră în port, după care urmărește pe interior urmărește portul respectiv până ajunge la o locație care este foarte aproape, vorbim de câteva sute de metri, de către două zone care sunt foarte periculoase dacă ar fi explozii. Da? Dacă ne uităm la traiectoria respectivă, în esență, deja ar trebui să deducem că nu este vorba de un bruiaj. Pentru că dacă bruiezi, dronele respective nu mai știu unde să meargă și încep să meargă aleatoriu într-o parte sau alta și n-ar putea să aibă o traiectorie atât de precisă. Și atunci trebuie să vorbim, probabil, așa pun cei mai mulți, da, că este cel mai probabil vorba de o falsificare a semnalului. Acum însă ce înseamnă falsificarea semnalului? Înseamnă că rușii sau armata rusă cumva a pus mâna pe controlul acestei drone și a dus-o într-o locație în care vroiau ei să ajungă, adică între cele două obiective militare unde exploziile ar fi putut să fie foarte mari. Acum însă, cum poți să realizezi controlul? Atenție, nu trebuie neapărat să folosești metoda aceea cu sateliți. Da? În esență, ea se poate folosi dacă se știe unde mergea drona respectivă ucraineană. Deci dacă rușii ar fi știut unde s-ar fi deplasat drona respectivă ucraineană, ea ar fi putut schimba coordonatele în așa fel încât să ajungă exact unde vor ei. Da? Și ar fi putut să realizeze această falsificare, însă atenție, numai cu stații de la sol. Pentru că nu mi-aduc aminte să fie simulatoare de GPS capabile de astfel de simulări din spațiu. Adică nu am citit de așa ceva. Deci nu vorbim de sateliți, vorbim de simulatoare de la sol. Acum, nu știu dacă simulatoarele de la sol sunt atât de puternice în așa fel încât din Crimea rușii să fi putut folosi aceste simulatoare pentru drona respectivă ca să-i schimbe direcția. Asta ar trebui să știe militarii pentru că i-ar fi trebuit să vadă, aceste efecte ale simulării și în alte semnale. Pe de altă parte, sunt și alte explicații care pot să fie, ca să zic eu așa, mai simple. Una ar putea să fie un spion, da, în cadrul armatei ucrainene, care, așa cum am citit eu, drona respectivă ucraineană ar fi așteptat niște vase rusești care au descărcat petrol la Constanța, ceea ce în sine ridică un semn de întrebare, și urmau să plece din port. Deci, practic, dronele respective ucraineene ar fi trebuit să atace aceste vase care ar fi ieșit din port. Ori dacă rușii ar fi știut, vor să atace aceste vase care ies din spot, deci probabil ar fi știut locația și timpul, atunci ar fi putut să aplice metoda respectivă. Dar pe de altă parte pot să fie și lucruri mai simple, de exemplu să fi preluat controlul, pentru că multe dintre dronele acestea nu sunt neapărat programate de la zero către țintă, da? În așa fel încât ele să meargă sute de kilometri și să ajungă la o țintă cu o precizie de, 3 metri, 4 metri, 10 metri. Ci în esență ele sunt programate să facă prima parte a drumului singure, dar pe măsură ce se apropie de țintă, da, ele în general sunt controlate, pentru că există camere video, poți să vezi în ce direcție mergi, poți să identifici ținta și atunci în fața finală vrei să te duci direct către țintă. Ori se poate ca armata rusă să fie intervenit pe acest canal de comunicație și să fi preluat direct controlul asupra dronei. Da? Să fi preluat prin metode clasice, să spun așa. Da? Deci, iarăși, nu vorbim că ar fi distorsionat semnalul de GPS. Nu, semnalul de GPS nu era distorsionat, n-am fi avut acele simulatoare de semnale de GPS, ci pur și simplu drona ar fi fost controlată prin canale clasice de către armata rusă. Iarăși, nu știu dacă asta este adevărat, dar iarăși este o posibilitate. Deci, ideea este că sunt multe posibilități clasice
nu neapărat de a ne gândi imediat la distorsionarea și falsificarea sistemului de GPS, care, așa cum am spus, totuși se poate face. Se poate face cu stații la sol atunci când se știe ținta. Din punct de vedere militar, mă gândesc la câteva soluții. Dar, cum să zic eu cred că însăși logica asta militară de confruntare, da, ea este lucru care trebuie evitat. Pentru că noi suntem o civilizație tehnologică și devenim din ce în ce mai dependenți de tehnologie, da? Și fără să vrem, intrăm în zona războiului rece și a bombelor nucleare. Adică atât timp cât depindem de tehnologie, de partea cealaltă se va găsi cineva care poate să infiltreze tehnologia și să producă foarte mult rău, da? Dar lăsând la o parte această, cum să zic eu, problemă care în esență este socială, este de război, este politică, da? Odată ce suntem în acest sistem de confruntare, în care ne confruntăm cu un inamic, în cazul de față Rusia, da? Ei ar trebui să caute măsuri militare. Ei, și dacă vorbim de măsuri militare, ar trebui ca să mă gândesc ce ar putea să facă, da? Ei, în cazul de față, trebuie ca sistemul public să se apropie din ce în ce mai mult de cel militar. Adică, prima măsură este ca sistemul de GPS să folosească cel puțin două surse, pentru că avem mai multe constelații de sateliți care trimit sisteme GPS, da? Semnale GPS. Avem și Galileo pe cel european, avem și unul american, avem și unul militar american și așa mai departe. Deci, sistemele publice, dacă vrem să ne apărăm cât de cât, trebuie să se bazeze pe mai multe astfel de constelații de sateliți pentru a evita bruiajul pe un singur canal. Bineînțeles că după aceea oponenții vor vrea să facă bruiajul pe mai multe canale. Când vine vorba de falsificarea semnalului de GPS, deci practic, așa cum v-am spus, să schimb pozițiile localităților, atunci ne putem folosi de o altă treabă care se face în sistemul militar și anume codarea datelor. Pentru că datele care vin de la satelitul original pe sistemul GPS militar, el are acolo un cod de securitate. Și atunci receptorul, care în esență de data asta e un receptor militar, verifică codul de securitate. Ori partea cealaltă, oponentă, în cazul de față Rusia, ca să păcălească sistemul de GPS, ei ar trebui ca să trimită și acel cod de securitate. Și vă dați seama că asta este aproape imposibil, este deja la un alt nivel de securitate, breșă de securitate care ar trebui spartă și e foarte greu, da? Deci atunci când și sistemele publice își pun în sistemele lor aceste coduri de securitate care se transmit, atunci iarăși sistemele publice din Europa sunt mai rezistente la aceste atacuri de falsificare a datelor. După ce am făcut interviul pentru Agerpres, l-am sunat pe Octavian Berceanu, fost șef al Gărzii de Mediu. Am vrut să știu ce crede el că s-a întâmplat cu adevărat la Constanța. Vă las să urmăriți interviul. Sincer, pe mine m-a speriat ce dezastru ar fi putut fi acolo, dacă sistemul cu care rușii au preluat controlul dronei nu ar fi eșuat cu doar câteva zeci de metri. Cum văd tabloul dat de incidentul cu drona care a explodat în Dana 78 din Portul Constanța în 5 iunie. Mergem cu o săptămână în spate și vedem că 3 cargouri turcești au fost vizate în data de 29 mai de un atac cu drone în Marea Neagră în largul coastelor de nord ale Turciei. Acest atac a fost dejucat. E vorba de 3 cargouri, 3 petroliere, James al doilea sub pavilion Palau, Altura și Velora, ambele sub pavilion Sierra Leone. Acestea au reușit cumva să evite un atac cu drone din partea Ucrainei. În ziua de 5 iunie, când a avut loc incidentul în Portul Constanța, la descărcare fusese deja o altă embarcațiune care se află sub embargo și urmărire doar de către autoritățile ucrainiene. E vorba de Seifen Elona, care a părăsit portul Midia
terminalul Media undeva la 9 și un pic dimineața, la 9:20. Exact o oră să explodeze drona, cu o oră înainte. În largul coastelor, pe timpul nopții, această navă presupun că era așteptată de o haită de drone, cel puțin 4 drone care urmau să o distrugă după plecarea din port undeva în larg la 140, 150, 160 de kilometri. De ce în larg? Și de ce atunci? Pentru că nu o puteau distruge încărcată fiind cu petrol. Ar fi declanșat un scandal internațional foarte mare exact cu partea română și mă gândesc că interesul era ca această mică catastrofă să fie mușamalizată, iar de pe țărm să nu poată fi văzute efectele poluării cu petrol, ele rămânând probabil undeva în largul Mării Negre. Din păcate, e probabil ca forțele ruse să fi dejucat, așa cum am văzut, această activitate a armatei ucrainene de a distruge nave rusești și operațiunea respectivă să fie dejucată prin interceptarea dronelor de către echipamente speciale ruse care au preluat comanda electronică a dronelor. Din câte am înțeles, comanda poate fi preluată prin sistemul satelitar, un sistem satelitar de bruiaj și intercepție destul de bine pus la punct rusesc, dar poate la fel de bine să fie preluată de pe sisteme care să se regăsească terestru ori maritim. În cazul nostru e probabil ca aceste sisteme de bruiaj și preluare să se regăsească pe un cargo comercial, pe o navă comercială aflată în largul Mării Negre, dar în zona românească. Am văzut că activitatea economică cu nave controlate de ruși, aflate chiar și sub alte pavilioane străine, în zona Mării Negre este intensă și această variantă este destul de plauzibilă. Drona respectivă a fost preluată și dusă în proximitatea portului Constanța, unde a făcut manevre de a intra în portul Constanța, manevre complexe, nu manevre ușoare. A mers câțiva kilometri prin interiorul portului Constanța, dar a eșuat lamentabil cu câțiva zeci de metri atunci când a trebuit să facă stânga spre Oil Terminal. De ce spunem Oil Terminal? Pentru că după ce fac stânga după Dana 78, unde drona respectivă a rămas suspendată în sistemul de plutitoare care cumva limitează orice poluare cu produse petroliere, s-a aflat chiar instalația Oil Terminal în zona Danei 77 și zona Danei 79. Și care ar fi fost consecințele dacă această dronă ar fi ajuns acolo? În primul rând trebuie să vorbim un pic de dronă, e un Sea Baby, o dronă care poate avea 850-1000 de kilograme de explozibil foarte puternic la bord, astfel încât să rupă o navă comercială în momentul când o atinge. Ce mai este de semnalat este că aceste drone sunt echipate cu sisteme destul de moderne de navigație, sisteme care îi permit să navigheze și atunci când rămân fără semnal și mai au și un sistem de autodistrugere ca nu cumva aceste drone să pice în mâna unui adversar. Sistemul de autodistrugere înseamnă folosirea unei cantități mult mai mici din încărcătura totală de explozibil pentru a dezintegra drona și nu pentru a dezintegra o navă comercială sau un obiectiv mult mai mare. De ce e nevoie de acest sistem? Exact din experiența pe care am văzut-o anterioară, dronele pot fi preluate ostil de inamici sau pot ajunge în locuri în care să genereze efecte nedorite pentru cei care au manevrat inițial drona, ca în cazul României. Revenim la intenția de a pătrunde în portul
Constanța în oil terminal cu o încărcătură mare explozibilă, ne uităm care ar fi fost efectele unei explozii acolo. În primul rând trebuie să vedem câteva lucruri. În acea zonă se găsesc terminalele pentru import-export de cereale și în cazul nostru peste o lună de export al cerealelor provenite din Ucraina. Portul Constanța este cel mai mare port de la Marea Neagră care poate oferi sprijin economic Ucrainei prin exportul direct de cereale. În al doilea rând, tot acolo se găsește oil terminal prin care Ucraina poate fi aprovizionată cu combustibil și în al treilea rând avem zona portoară care deservește și alte unități comerciale, printre care și un depozit în proximitate de azotat de amoniu. La momentul exploziei, din surse știm că se aflau aproximativ 1000 de tone de azotat de amoniu în portul Constanța, în proximitate. Când spunem proximitate, nu ne referim la câțiva zeci de metri, ci la câteva sute de metri până într-un kilometru, 1,5 km. De ce era vânată SF Elona? Pentru că făcea export autorizat de hidrocarburi, de petrol în mod special, dar interesul Ucrainei este că acest export care poate avea la bază petrolul rusesc, interesul Ucrainei este ca acest export să fie distrus. În Constanța, dacă această zonă ar fi ajuns la terminalul Lukoil, la terminalul Oil Terminal, atunci probabil ar fi avut daune destul de mari prin explozie în raza danelor din zona respectivă. Ce este important de spus este că la momentul respectiv, în proximitate în zona Oil Terminal, se afla și o încărcătură, o navă care avea 8500 de tone de metanol, care este o substanță extrem de puternică, otrăvitoare și destructivă atunci când explodează, când intră în reacție. Ce ar fi însemnat explozia tancului existent în Dana portoară? Ar fi dus la explozia în lanța instalațiilor de la Oil Terminal, ar fi generat o minge de foc destul de puternică, care ar fi rupt orice construcție pe cel puțin 1 kilometru în jur. Ce aveam pe rază de 1 kilometru și ceva, aveam depozitul de azotat de amoniu, 1000 de tone, iar combinația între cele două explozii și între cele două surse de explozie extrem de puternică ar fi echivalat undeva la aproape 2 kilotone de TNT. Când spunem 2 kilotone de TNT, spunem de o bombă tactică atât de puternică încât ar fi ras pur și simplu toată infrastructura portului Constanța, ar fi pus probabil blocuri la pământ, ar fi generat crateri imens și ar fi făcut ca activitatea portoară să fie inexistentă în următorii ani. La un calcul sumar, echivalentul 1000 de tone de azotat de amoniu înseamnă aproximativ 400 de tone de TNT și a celor 8000-8500 de tone de metanol înseamnă undeva la 1500 de tone de TNT. Așa, unul peste altul, mergem spre 2 kilotone de TNT, care pur și simplu ar fi distrus orașul Constanța, totul ce înseamnă infrastructură portoară, ar fi distrus și infrastructura administrativă din zonă, tot ce înseamnă zona locuită și s-ar fi resimțit pe 7-8 km suflul acestei explozii. Mai mult, probabil am fi vorbit de sute sau mii de victime în zona respectivă. Cam asta e viziunea mea, că ne-a trecut o mică bombă atomică pe lângă ureche și ne-am făcut că nu o vedem, am ignorat total și încă ignorăm
o posibilă distrugere în masă. Daunele ar fi fost pe termen mediu și lung de ordinul zecilor spre suta de miliarde de euro pentru România. Mulțumesc! Dragi prieteni, acesta a fost videoul de astăzi. Pe mine, sincer să vă spun, m-a cam speriat. Mi-am dat seama că noi, într-adevăr, suntem la graniță cu un război în care mor zeci de mii, sute de mii de oameni. Și că ceea ce s-a întâmplat la Constanța ar fi putut să fie foarte, foarte mare. Dacă acel sistem cu care rușii au controlat drona nu ar fi eșuat cu doar câteva zeci de metri. Vă las și pe voi cu acest gând. Și le mulțumesc tuturor celor care s-au abonat la Patreon sau care sunt aici membri pe canalul de YouTube. Cei care nu v-ați abonat încă la acest canal o puteți face chiar acum apăsând pe acest buton de abonare. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, vă doresc numai de bine, la revedere!